Salutare și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi vom face un unboxing la un televizor. Un televizor NEI de 80 cm. Televizorul costă în jur de 500 de lei ca și preț de achiziție. Este un model HD. Să vedem ce vine la pachet. Piciorușele cu șuruburi. Televizorul. Multă maculatură. Cu stickerul de clasă de energie. Și telecomanda, care este destul de finuță și are și baterii incluse. Voi continua să vă spun niște specificații despre televizor. Deci, după cum v-am spus, acesta este un model HD cu o rezoluție destul de atipică, 1366 pe 768 de pixeli. Pe partea de audio este destul de ok pentru banii ăștia. Are două difuzoare ce formează împreună 20 de W putere. Cam așa arată desfăcut. E ceva clasic. Are doar un singur buton din câte văd, de power pe el. Așa arată și spatele. Pe partea de conectivitate are așa: mufă jack, două HDMI-uri, un VGA, un port pentru audio PC, porturile coaxiale, două intrări USB și nu are mufă SCART, are un AV și un CI+. Mai multe detalii ce pot spune despre el. Haideți să-i facem o primă pornire. L-am conectat și la o priză. Haideți să vedem o primă pornire, cum pornește, cum arată. Destul de drăguță această imagine și pornește direct pe canale și când îl vom conecta la un receiver vom vedea cu siguranță și canalele. Eu mai am niște televizoare de genul acesta de 80 cm cu această rezoluție puțin ciudată. Se văd destul de ok și se aud bine. Pe unul l-am folosit și ca monitor. Ca monitor nu l-aș recomanda, se văd pixelii de aproape dacă stai la el. Dar așa pentru un TV, Netflix, YouTube este foarte ok. Și cam atâta aș putea să vă spun despre el, cam atât au fost cu unboxing-ul nostru. Dacă v-a plăcut, nu uitați de un like, să vă abonați și noi ne revedem în episoadele următoare. V-am salutat!